Salutare tuturor, aici sunt Bobo Spider și bine ați revenit la un nou video. Oameni bune, astăzi încercăm un joc numit Arta Raliului, care, nu știu, a început foarte dubios jocul ăsta. Am crezut că o să am un main menu sau ceva, dar pur și simplu m-a băgat să-mi aleg nu știu ce mașină și toate alea și mi l-a scos pe Buddha din pământ. Iar acum nu știu la ce să mă aștept aici din partea lui, adică s-o leacă confuz de ce ar trebui să fie acum pe toată schema asta. Și și mai ciudat, avea o opțiune în care să mă întrebe ce grupă de sânge am. Așa, vor să-mi fure datele, boys. Chiar nu știu la ce să mă aștept aici, așa că o să vedem. Zice că trebuie să explorez lumea sau ceva și mi-a spus că o să fie usul sau așa. Bine, fisul, my child, you get the idea. Ia mă, hai să vedem care-i treaba cu arta raliului. Deci avem 5 camera, săgeți. Mamă, nu m-am mișcat un joc de curse pe săgeți de când m-a făcut mama, what the F. Yo, what the... Ok, 5 camera. Mamă, dar astea-s ca jocurile alea, cum le zice... Stai și... Am ratat eu chestii, de-i așa? Ar trebui să văd ceva. Stai, dacă e ceva în UI dreapta acolo. Am zis că e ceva despre... Despre pozat sau ceva. Adică muzica îmi place ce drept. Muzica e ce trebuie, dar... Nu înțeleg exact ce vrea să fie jocul. Este așa, uite acolo că-s niște chestii. Oh, ce frână am pus. Ok. Paint. Oh. Oh, ok, poți să duci așa pe aici să te vopsești în stuff. Hai că m-am dus dacă e bine. Ok, m-am spălat. Ah, putem să plecăm. Ah, ok, mai avem alte taste? Nici m-am uitat. Oh, ok, hai că putem vedea de aici. Ah, asta e de schimbare de viteză. Stai mă, vreau să văd care s-o... Ah, photo mode. Oh, la asta se referă prin arta raliului? Really? Că putem să creăm niște wallpaper-uri cu chestia asta. Oh boy. R și F. Bă, ce drept, da. Cred că asta e, de fapt. E un simulator de poze. Bine, ce drept putem face? Slow mode. Fast mode, slow mode, photo effect. Bă, ești nebun? Dăm un... un contrast de ăsta, așa, nebunie. Păi, hei, dă-te mă de aici cu nebunile astea. Atât, photo effects, fast mode, high UI, hash. Da-te mă, și ne-am făcut poze. Păi, ce nebunie. Au, e un R aici, stai așa puțin. Ah, cred că trebuie să colecționez anumite lucruri. Oh, stai ațără. Trebuie să colecționez niște chestii. Am colecționat râul. Stai puțin, nu știu exact care-i faza. V-am mai explicat eu odată că Parcă placa asta mea de captură face uneori figuri și scade frame rate-ul hardcore. Adică nu prea apare 60 de frame-uri, știi? Se deschide ăsta? Ia-s curios. A, trebuie să faci poza acolo. Mă, 144 de frame-uri, ești nebun? Mamă. Dar bagă, Georgiano. Ok, press return. Asta e return. Take the view. Oh. Oh, îți pune mașina într-o poziție de asta așa încât să-ți ia asta o poză. Băi, ce miștocel e așa el. Fii atent. Fii antenă, mă. Fii antenă. Ia, hai să vedem ce mai găsim. N-aș fac că nu putem explora și animalele astea să le rezolvăm pe acolo. My god. Pentru asta a primit Bobiță 3080 ca să bage jocuri de-astea așa blană. Bă, putea fi mai rău, putea fi Roblox. Da, Bobo, mie îmi place Roblox. Ce ai cu Roblox? Wow, fii atent, așa sunt oamenii sau țigări? Mă, cum s-au dat așa deoparte, e serios? Uite-le că lei. Bă, nu poți să, unul să nu poți să-l atingi, fii atent. Să vezi, să nu crezi. Du-te, mă, de aici, n-am văzut așa NPC-uri. Când bagă NPC-uri de genul ăsta în Watch Dogs, Legion sau alte bălării de genul ăsta? Fără mișto, nu de altă, dar simt că UI-ul în jocurile alea l-ai făcut special doar ca să arunce fața ta și să îți dea creze ție mai multe probleme sau ceva. Sincer. Uite, dar n-am mai fost aici? N-am fost, nu?
Bă, muzica e blană. Oh my god. Hai că mi-am făcut taxă mare pe cap acolo. Oh shit, stai înapoi. Să facem poza aici. Mai sunt niște chestii, să găsim și o dubă. Ah, uite mă, frumoasă poza așa. Înțeles. Nebunie. Bă, per total nu e rău jocul, adică explorezi, faci diverse activități. Poți să-ți faci poze dacă se pare că a ieșit ceva mișto, gen... Deci băgăm noi acum un turbo și într-o dată, bam, intră un photo mode. Aha. Stai, e șmecherie. Mă, e un micuț joculeț pe care l-am găsit random. Am prins de cheie la el și părea drăguț vizual. Și chiar e drăguț vizual, adică poți să faci niște chestii faine cu el. Păi, cum iau A-ul ăla, că dacă n-am viteză... Cred că așa ar fi trebuit să-mi fi dus. Ce scriu acolo? Băi, trebuie să opresc asta ca să văd ce scrie acolo, ești nebun? Mamă, dar știți cei mai triști copaci din viața mea pe care am văzut vreodată, fără mișto. Ia să vedem. Aoleu, te-ai dus, neamule. Stai așa, stai așa. Aoleu. Vreau să spun că patinează grav mașina. Dar, per total, arată foarte drăguț jocul, adică vizual, artistic, e foarte drăguțel. Seamănă puțin cu jocul ăla, cum se cheamă, cu The Pathless, ce mai jucase noi perioada asta, și Abzu și toate alea. E frumos în stilul ăla, dar nici chiar. Dar e pe aceeași idee, dacă e să o luăm așa. Așa că nu ai alte camere. Mamă, dar te... Pe sus, dar îți dă camere, nu glumă. Tot încep să folosesc taste în speranța că poate mai îmi dă ceva, știi? Dar da. Bă, nu știu, am vrut să vă arăt jocul ăsta ca să vedeți care-i treaba. Uite, avem totuși un meniu care nu e foarte hardcore. Ah, uite mă, Custom Rally Time Attack Career. Oh, ok. Te smergi prin diverse stage-uri and stuff. Oh, nice. AI difficulty, normal damage level default. Ia, hai să vedem. Dăm un shuffle, luăm ceva mișto. Băgăm o turbană. Place muzica, mi se ne dea copyright pe ea. Ziua de azi nu mai știi ce e copyrightable și ce nu e, știi, adică... Luăm Dacia asta sau ce-o fi. Luăm așa să sperăm că nu... Nu mai luăm copyright, că e teroare. Bine, dacă luăm content ID, aia e cât să fâne, cât să fâne aici. Și pe cine trebuie să bat? Că zicea că trebuie să bat pe cineva. Ia. Yeah. Du-te, dică! Bă, dar... Oamenii sunt nebuni de se pun așa în mijlocul drumului, când, mai ales când e de asta. Bă, dar arată binișor, adică poți face niște pozici de astea așa simpatice, nu zic, nu. O, da, cred că o să... Sau? V-am zis că era să intru acum în casele oamenilor direct, să le zic ce faceți, oameni bunilor. Direct, i-am măturat pe băieții mei aici, ce faceți, mă, v-am mai zis? Era mai mult pe aia. Iată-le, cabine și prostii. Bă, nu e rău. Mă gândesc că cu space-ul ăsta degeaba pune frâna aia de mână dacă tot e piernaie. Ne ducem? Iese ceva? Iese? Nu prea iese. Da, am dus în... Hai, dă capul meu. Te auzi o cum face. Tot așa. Turbează așa. Bă, dar patinează grav rău de tot. Nici măcar la jumate n-am ajuns. Băiatule, bă. Ce faci, bă? Și că e Dacia lui X-Slader. Că tot am văzut că se plimbă cu o Dacia și face Uber cu ea. Al naibie, bă, domnul Marius ăsta, mă. Ce pot să zic? Văleu. Ok. Nu știu ce s-a întâmplat, dar să zicem, cred că a ieșit o idee. Sincer. Oricum, am vrut să vă arăt jocul ăsta mai bun. Pare destul de simpatic. Pare chiar destul de mișto și poți să faci niște chestii drăguțe în el dacă e să o luăm așa. Dar dacă v-a plăcut jocul ăsta, se numește Art of Rally și cea mai probabil găsiți pe Steam, poate la un preț chiar de nimic, n-am stat acum să verific ce preț are. Dar chiar pare simpatic și cred că unora s-ar putea să vă placă, așa ca și jocurile să-l dați poate frățiorului sau poate v-a atras stilul artistic și veți să faceți tot fel de pozicuri.
Știți foarte bine ce aveți făcut. Așa că, oameni buni, cam asta ar fi tot pentru acest video. Nu uitați să dați like, subscribe, share și comment. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa!